Sanda la grădiniță, de Tamaș Maria. Țrrr, a sunat ceasul. Am deschis întâi un ochi, apoi pe celălalt, crezând că încă visez. Hăinuțele mele stăteau pe spătarul scaunului, iar ghiozănașul roșu era pe masă. Am sărit din pat și m-am dus să mă spăl și să mă pieptăn. Când mama a venit din bucătărie, eram îmbrăcată. Toate sunt bune, îmi spuse ea zâmbind, numai că ai îmbrăcat hainele de andoaselea. Hai să te ajut eu. Uite așa. Mi-am băut grăbită laptele, iar mama nu m-a certat. Știa ea cât eram de nerăbdătoare să ajung la grădiniță. Când coboram treptele, vecinele m-au întrebat: unde pleci, Sanda, atât de dimineață? La alimentară sau la piață? Mergi cumva cu barca pe lac să te plimbi? Hai, mai stai cu noi de vorbă. Iertați-mă, n-am timp, l-am strigat eu din fugă. Astăzi merg pentru prima oară la grădiniță. Pe drum m-am întâlnit cu băiatul vecinului, care m-a salutat și s-a uitat după mine. Vânzătoarea de la chioșcul de limonadă m-a zărit și m-a salutat și ea. Polițistul, văzând cât eram de grăbită, a făcut un semn și a oprit mașinile ca să pot trece strada. Iată și grădinița. În curte copiii se joacă de-a șoferii, stau înșirați unul după altul și aleargă zicând: du-te, camionule, du-te și te întoarce iute, să iei cărămizi și pietriși și țigle pentru acoperiș. Zidarii au nevoie de ele, pornește motorul, aleargă pe străzi și șosele. Apoi, educatoarea a bătut din palme și toți copiii ne-am strâns în jurul ei. A venit toamna, povestea ea, păsările călătoare pleacă în țările calde, copacii își pierd frunzele, iar noi ne vom juca în curtea grădiniței. Doamna educatoare, strigă un băiat, știu o poezie. Hai să o auzim. Băiețelul se apropie de educatoare și începu să recite. Grădiniță dragă, bun găsit! Noi, copiii toți, te-am îndrăgit și am venit să învățăm aici cântece, povești și poezii. Apoi, o fetiță blondă de la grupa mare ne-a dăruit flori zicând: vouă, frați mai mici, surori, vă împart acum flori. De bucurie, noi cei din grupa mică am început să batem din palme. Doamna educatoare ne-a poftit într-o încăpere împodobită cu flori și jucării, după care ne-a spus o poezie. Ascultați! Cu ce fel de jucării ne jucăm, voi știți, copii? Cu păpuși, cu crătiți mici și cu mingi și cu pitici. Cu bărcuțe, cu vapoare, cu căluți de lemn, tractoare și cu tobe, cu trompete, avioane și rachete. Am început să ne jucăm. Unii construiau din cuburi case, alții se jucau cu trenulețul automat. Fetițele pieptănau păpușile și le puneau rochițe. Gospodinele se apucaseră de gătit cântând: plita-i roșie ca para, fierbe în clocotei mâncarea, ciorba e aproape gata și friptura și salata, musafiri poftiți în casă și așezați-vă la masă. Între timp s-a făcut ora prânzului. Am așezat jucările la locul lor și am pornit către casă. Mama m-a așteptat nerăbdătoare la colțul străzii și m-a întrebat dacă mi-a plăcut la grădiniță. A fost minunat, mămico, i-am răspuns eu.